Primăria municipiului Călăraș a demarat lucrările de amenajare a parcării situate pe strada Solfinei, în dreptul școlii numărul 11 Tudor Vladimirescu. În jur de 70 de locuri de parcare vor fi date în folosință cetățenilor din zonă. Termenul de finalizare al amenajării este de 10 septembrie, perioada în care copiii vor relua cursurile școlare. Astfel vor fi create condiții de parcare pentru părinți, dar și pentru fluidizarea traficului în apropierea unității de învățământ. Vor fi efectuate lucrări și la partea carosabilă, aplicându-se un strat de cuvor asfaltic. Autoritățile au luat în calcul și construirea unei noi parcări de reședință în vecinătatea magazinului Penny de pe strada Belșugului, răspunzând astfel solicitărilor venite din partea locatarilor din zonă. Capăt, luați în calcul, da? Nu luați în calcul și ăsta? Da, da, și trotuarul. Și trotuar. Și trotuar și carosabil. Și carosabil. Și fii atent, cu carosabilul mergem și ne ducem până ne intersectăm. Mergem și între blocuri acolo. Deci nu numai aici. A, mergem până în intersecția. Vreau să o repar pe asta, te conectezi cu asta de aici și faci la pe zona asta. Da. Păi și până unde ne ducem? Până te întâlnești în București. În București, că nu te să o facem? Da, e făcută praf asta. E făcută praf. Așa frumos, frumos toată asta, ne-am conectat cu zefirului. Asta este făcută ca o dată înainte de alegerea în trecut. Și atunci ne închidem direct. Și ne închidem frumos toată asta. Da? Prelungim parcare. Părerea mea e să facem și partea asta. Doi, faceți-mă și partea asta. Cu asta doar să o igienizăm aici. Doi, faceți și partea asta. Da, să închidem. Pe asta o igienizăm până sunt de 10 ore. Da, da, da. Lăsați-o asta și mai iei două locuri de parcare. Da, da. Mai e un cămin. Ăla-i de apă. N-ai treabă. Marine, ăla-i de apă, n-ai treabă. Da, mă, că asta dacă o scoate. Lasă că dacă eu facem. Deci facem și pe asta, Mariane, da? Da? Da, știu, gata. Băi, când ieșim, să ieșim cu copii, băi. E un spațiu generos între parcarea de la Penny și bloc și tot au făcut cereri oamenii de parcare. Chiar în spate acolo. Chiar în spate acolo. Da, da, am luat în calcul cu băieții după ce terminăm parcarea asta de asfaltat, peste drum este una betonată, la fel. E una betonată acolo, e trebuie marcată, dar și în spate acolo, lângă aia, avem un spațiu generos în care putem să facem mai... Păi, spatele nu, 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 chiar în spatele blocului ăsta. Prelungim parcarea asta betonată. Până vine, eu nu-ți las că mergem acolo. Deci toată zona asta aici, băgați și facem parcare. Am înțeles. Deci, da? Respectă distanța față de fereastră. Tot ce aici și pe lângă el facem parcare. Am înțeles. Deci asta toată e vorba, nu? Despre toată asta facem parcare aici. Da. Eliminăm parcare. Tot ăsta, păi ăsta nu zic. Deci tot ăsta le eliminăm și facem parcare. Da? Deci te dai pe aliniamentul ăsta. Băi, băi, vă dați pe aliniamentul ăsta așa frumos și toată zona asta o faceți parcare. Da. Intră pe acolo și se fac. Au pe unde să intre. Pe acolo și deci mai facem una în parcare. Păi iau acolo care ies în parcare, da. Acolo sau dacă nu delimităm și ieșim în ceamă. Da? Poți să lași un spațiu aici să iasă și pe zona asta. Primarul municipiului Călăraș, Marius Dulce, a inspectat alături de directorii subordonatelor și lucrările aflate în derulare în Parcul Florilor, pe strada Dunărea și la Bazarul Big. Pune camere de luat de drept. Da? Deci, punem în mijloc pentru că avem cameră în colțul ăla acolo și da. Trebuie toaletat tot e o cameră copacul ăla acolo, da, este aia, dar e umbrită de pomul ăsta și nu se vede și nu vedem tot parcul. Și atunci trebuie să ne gândim să mai punem una la locul de joacă. După ce ajungem în septembrie, ne apucăm de locul de joacă să punem cu tartan. Pe 10 septembrie da? Ne apucăm de ele. Montăm. Da? Deci montăm până da? Pe 10 să facă infrastructura. Dacă începem... Să punem și să și protejăm, punem camere de luat vedere, să vedem cine deteriorează, că avem probleme cu cei care vandalizează știm locul. Știm noi, știm. După ce termină de asfaltat, că azi termină de asfaltat până la capăt, terminați, nu? Partea asta, partea asta da, da, da. Terminați până la capăt. Montăm gard. Imediat gardurile să le aduceți, da. Să le montați la loc. Au vopsit gardurile, au vopsit stâlpii, doar să le... Ați făcut da. Și pe lângă bloc acolo? Da, da. Da, ați terminat da. Acolo. Da, da, da. Și pe dreapta unde am zis că e pământul ăla sau nu, că nu, nu, când trecem după trece sub partea. Când trecem atunci când ați terminat aici, puneți gardurile de protecție ca să nu avem probleme când începe școala. Da. Da, ai auzit? Da. Ah.
am depus plăcuțele pentru tâmplărie, pentru prinderea tâmplăriei. Da. Așa. Acum ce făceam acolo? Puneam... Făceați inventarul. Da, nu, vin panourile de închidere. Așa. Când începem să punem acoperișul? Vopsitoria, pentru că dacă pun panourile de exterior, pe exterior... Vopseaua rezistentă la incendiu. Da, nu mai avem cum să o dăm. Okay. Da, e bine. Nu, că suntem în grafic aici. Că suntem în grafic. Acum începe sistematizarea exterioară, văd. Am început sanitarie. Au băgat alimentarea cu apă. Aici o să fie camera tehnică. Da, de acolo. De acolo, cu partea asta da. Începe. O să fie stația de hidrofoare. Nu, toate sunt de aici până aici. Până aici. Bă, nu, dar stația vine acolo. A, stația, da, de pompe și cu rezervorul, dar încă nu s-a lămurit. S-a lămurit. E discutată, știm exact ce avem de făcut, unde e, cum e, s-a lămurit. Deci, și-au băgat alimentarea cu apă. Menajerul au băgat, acum bagă pluviala. Și electricul tot care va trebui să vină. Bă, deja sapă, nu? Da, e postul acela de pe drața Ținilor. A venit deja, da? Da, e nu, a venit soluția. Este din capul cu jos, este un post de transformare și de acolo au dat soluția. Trebuie să vorbim cu vecinul, cum își trage și el, cum mai e bucata asta. Cum nu mai stai aeria. Da, teoretic și el trebuie să... de la Enel o soluție de raportare. El are deja raportare, deci trebuie să-și introducă. Da, el are aeria, dar Enelul la momentul ăsta toate soluțiile le dau din subteran. Atunci trebuie să vorbim cu el și să trebuie să... Să trebuie. Poate adus pe treabă? Pe departe electrice. Acum se controlează cablul pentru scurturile eliminate. Da, păi știam că am început să începem și eu totodată și cu sistematizarea exterioară, ca să mergem cu tot. Deci, în momentul în care închideți tot, interioarele duceți. Problema pentru că trebuie să facem stăpul rectangular. Da. Băgăm rectangular așa. Știu, ca să puteți să faceți compartimentare. Mai sunt electricele, prin toate astea, luminile, vinilele, vine plasa. Avem, deci avem așa, septembrie, octombrie, noiembrie. 3 luni. Domn primar, din nou pe șantiere. Am vizitat ceva mai devreme pe strada Sulfinei, unde intenționez să amenajez. Sigur, așa cum am promis, de parcarea care este în fața școlii Tudor Vladimirescu, noi spunem școala numărul 11, este clar că o să fie gata până în data de 10 septembrie, pentru că atunci când încep copiii școala, să avem condiții în care să parcheze părinții, să fluidizăm acolo zona și ne vom ține de promisiune. În 10 septembrie va fi gata zona respectivă. Strada Dunărea începe să capete un alt chip. Strada Dunărea, așa cum vezi, ne respectăm programul. Ați văzut, terminăm partea dreaptă de trotuare, intrăm pe partea stângă. Termenul pe care l-am dat este săptămâna viitoare, vineri. Vineri, săptămâna viitoare, trebuie să termine și strada Dunărea. Ne aflăm la bazarul Big, lucrurile sunt destul de avansate. Ați tot avansat un termen și dumneavoastră de finalul lunii. De ce îmi doresc, de aceea sunt și azi aici și sunt în fiecare săptămână, chiar dacă nu sunt văzut și nu suntem împreună tot timpul să filmăm ce se întâmplă aici, sunt în fiecare săptămână de cel puțin 2 ori să văd cum merg lucrurile, să văd ce pot să fac ca să impulsionez, să meargă mai repede lucrurile. Suntem în grafic, avem asigurat tot cash flow-ul necesar pentru această lucrare. Ne-a ținut în loc schimbarea aceasta de prețuri și dar văd că o manageriază bine constructorul și am reușit să fim în grafic, așa cum vedeți, înaintăm foarte rapid și eu cred că până cel târziu sfârșitul noiembrie terminăm.